Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. De această dată avem o etalare în cafea și să vedem exact ce vor să ne spună ceștile de această dată. Avem două variante. Prima variantă este lumânărica portocalie și cea de-a doua variantă este lumânărica mov. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Iar, bineînțeles, eu voi începe cu prima variantă și anume lumânărica portocalie. Hai să vedem ce vrea să ne spună de această dată această ceașcă de cafea. Păi, în primul rând, aici văd că sunteți puțin îngândurate. N-ar fi nimic exclus aici ca în perioada imediat următoare să stați de vorbă cu o persoană din zodie de foc, cum ar fi berbec, leu, săgetător, sau poate voi sunteți într-o astfel de zodie și veți sta de vorbă cu o persoană, cu o altă persoană care poate fi cornută, cum ar fi Capricorn, berbec sau Taur. Ideea este că, sau poate că așteptați vești de la această persoană, iar veștile întârzie să apară. Ideea este că nu vă prea convine această situație, dar văd că o veți depăși. Printre voi mai sunt și persoane care manifestați o altă persoană ca să ia contact cu voi și să știți că prin manifestarea voastră, da, persoana respectivă va lua contact cu voi. Dar nu va fi, cel puțin primul contact, nu contract, nu știu de ce mi-a venit să zic contract. Poate că unii dintre voi aveți de făcut un contract cu această persoană, dar indiferent de spre ce vorbim, de contact, de contract și așa mai departe, ideea este că din prima nu vi se pare ceva benefic pentru voi și este posibil să mai amânați puțin momentul. Pentru o parte dintre voi văd aici o familie cu un copil și mai văd că scrieți ceva. Poate să fie, poate aveți un jurnal și scrieți în jurnal, poate, cine știe, poate voi sunteți persoana care îi trimiteți prima mesaj celelalte persoane, ceva de acest gen. Ideea este că aici mai văd un bărbat cu ochii căprui, posibil să aibă și mustață, dar nu neapărat, sau barbă, dar cumva acest bărbat parcă stă supărat, parcă vrea să vă spună anumite lucruri, dar parcă încă nu are suficient curaj. Dacă cumva vedeți că această persoană este mai îngândurată sau se poartă mai rece în această perioadă, lăsați un pic lucrurile să treacă. De ce? Pentru că mai apoi această persoană vine și vă spune ceea ce se întâmplă de fapt în viața sa. Chiar dacă acum pe moment poate că nu are suficient curaj sau nu știe cum să formuleze sau e prea îngândurat ca să mai povestească până la urmă, pentru că văd că apasă ca o greutate pe capul său. Posibil ca această persoană să vină în 4 puncte și să vă spună problema pe care o are, dar nu știu de ce, aici mai văd o situație, o problemă care e legată de justiție. Bineînțeles că fiecare dintre voi vă gândiți la ce ar putea fi vorba. Poate să fie vorba inclusiv de la o simplă amendă până la alte probleme mai grave. Da? Este o etalare generală, nu personală, deci nu vi se poate potrivi tuturor. Asta nu înseamnă că este pentru toată lumea valabil. Mai văd aici o inițială de P, o inițială de R, care vine înspre voi cu vești bune, poate chiar vă și întâlniți cu această persoană și uite că avem inclusiv forma arcului, adică a zodiei Săgetător. Aici, pentru cei din zodia Săgetător, urmează vești foarte, foarte bune, cu foarte multă bucurie,
N-ar fi nimic exclus dacă mergeți la o petrecere, la un botez, la o nuntă, să fiți invitați și să participați acolo, iar acolo să întâlniți persoane care mai apoi vă fac bine în viață. Poate deveniți prieteni foarte buni sau poate că faceți o firmă împreună sau... Deci, indiferent despre ce este vorba, este ceva benefic pentru voi la această adunare. Chiar dacă poate nu pe moment, dar în timp veți sesiza aceste lucruri și o să vă simțiți destul de bine în compania acestor persoane pe care le veți cunoaște. Bineînțeles că mai sunt și persoane care vin cu anumite lucruri negative înspre voi, cu vorbe negative, dar ceea ce este bine aici este faptul că știți să dați acele persoane deoparte, știți să lăsați acele vorbe mai negative deoparte și să depășiți toate aceste momente. O parte dintre voi văd că vă gândiți să plecați la un drum mai lung sau așteptați vești de la drumul respectiv sau așteptați să vină cineva de la drumul respectiv. Indiferent ce așteptați de la drumul respectiv, să știți că se îndeplinește mai devreme sau mai târziu. De ce spun mai devreme sau mai târziu? Pentru că se vede aici foarte clar că acest drum momentan este întrerupt, ceea ce înseamnă că da, vă gândiți la drum, poate că vă faceți planuri în legătură cu acest drum, dar momentan nu se concretizează. Adică trebuie să mai așteptați puțin. Dacă așteptați vești de la o persoană de la drumul ăsta, da, primiți anumite vești, dar nu în totalitate. Sau încă nu sunt acele vești mult așteptate pe care le doriți voi. Da? Deci poate să fie și o astfel de situație. Ideea este că, indiferent de situație, până la urmă, dorințele vi se îndeplinesc. Mai aveți de făcut niște drumuri scurte, mai văd aici niște vorbe de bucurie cu o persoană cu inițiala M sau primiți vești de la această persoană. Este o persoană iubitoare de animale, dacă nu știți cine este această persoană cu inițiala M, să știți că este o persoană iubitoare de animale și n-ar fi nimic exclus, poate să aibă un cățel cu urechile așa mai lungi, să nu aibă acea formă obișnuită, da? Sau această persoană să fie un pic mai robustă, să aibă un pic niște buze mai voluptoase, ceva de acest gen și posibil chiar și ochi căprui, de ce nu? Dar ideea este că vă simțiți bine în compania acestei persoane și este posibil ca această persoană să vă dea niște vești sau chiar să vină la voi acasă, să vă anunțe că urmează să vină, să vă anunțe că urmează să facă un proiect nou, deci orice ar fi, îi cu bucurie, da? Văd aici și inițiala C la voi sau este o persoană cu inițiala L, dar care momentan cumva este întoarsă cu spatele la voi, poate încă nu vrea să vă dea niște vești, poate încă nu vrea să vă spună anumite lucruri sau este o persoană care se îndepărtează puțin de voi și voi nu înțelegeți de ce s-a îndepărtat această persoană, pentru că, din punctul vostru de vedere, nu are niciun fel de motiv ca această persoană să se îndepărteze de voi. Nu știu de ce, dar aici probabil că o parte dintre voi vă gândiți la o mutare, la o situație din aceasta care să porniți pe un alt drum. Poate că vă gândiți la un drum spiritual, poate că vă gândiți la un drum fizic, în adevăratul sens al cuvântului, dar indiferent la ce fel de drum vă gândiți, să știți că îl veți parcurge. E adevărat că nu este un drum ușor, dar este un drum care va fi plăcut.
Pe lângă asta mai văd că încă nu sunteți suficient de hotărâte sau hotărâți pentru acest drum. De ce? Pentru că vă gândiți cumva să-l faceți și mai repede sau poate că încă nu știți când vreți să faceți acest drum. Poate încă nu aveți acea clarificare de termen pentru acest drum. Poate v-ați gândit inclusiv la o mutare, dar încă nu știți dacă va fi această mutare peste o săptămână, 2 săptămâni și așa mai departe. Ideea este că această schimbare de drum, de casă, de loc de muncă, de financiară, da, indiferent sub ce formă este, va veni între 3 și 5 puncte. Nu știu de ce, dar aici mai avem inițialele A și P, dacă înseamnă aceste inițiale pentru voi. Poate că ajutorul pentru această schimbare vine din partea unei persoane cu aceste inițiale sau poate că sunt 2 persoane, da? Poate să fie și o astfel de situație. Da, veștile în cazul vostru nu contenesc să mai întârzie foarte mult timp, indiferent de unde așteptați aceste vești. Unii văd că așteptați niște vești de la o instituție, așteptați să se rezolve ceva. Însă, acum, momentan, să știți că persoanele respective de la instituția respectivă discută problema voastră, o iau în considerare sau fac ședință în legătură cu problema voastră. Pentru cei care așteptați de la o instituție, dezbat problema. Printre ele se află o persoană cu inițiala E, da? Dar este o persoană cu drept de decizie. Da? Deci, cred că persoana cu inițiala E va lua decizia finală. Decizia se pare că aici, în această decizie, cineva va rămâne supărat. Asta nu înseamnă că neapărat voi. De ce zic asta? Pentru că aici cred că pentru această decizie poate sunteți la un examen, așteptați rezultatul de la un examen și pe locul respectiv, să zicem, sunteți 2 persoane, da? Și cumva vine rezultatul pozitiv, vine în favoarea voastră, dar persoana cealaltă se supără. Și cumva pentru că voi cunoașteți foarte bine persoana respectivă sau poate că sunteți prietene, cumva vă afectează, da? Pentru că se supără și nu mai vrea să vorbească cu voi spunând că voi ați făcut ceva ca totul să fie în favoarea voastră sau ceva de acest gen. Și chiar dacă reușita este de partea voastră, tot vă supărați pentru că persoana respectivă nu știe să facă diferența între cunoștințele fiecăruia dintre voi. Da? Mai văd aici o persoană cu inițiala F care are un inel. Dacă așteptați o cerere în căsătorie de la o persoană cu inițiala F, să știți că persoana respectivă se gândește să vă facă cererea în căsătorie. Dacă așteptați un contract de la o persoană cu inițiala F, la fel, să știți că se gândește persoana și vine cu acel contract. Poate că este vorba într-adevăr de o persoană la care nici nu mai vă gândiți, nici nu mai visați, poate că ați și uitat persoana respectivă, dar asta nu înseamnă că persoana respectivă v-a uitat pe voi, ci din contră, persoana se gândește din ce în ce mai mult la faptul cum să vă abordeze, cum să pună problema și cum să vină înaintea voastră. Devenit nu vine pur și simplu, ci cred că vine însoțit sau pur și simplu se face o ședință și acolo vi se comunică anumite lucruri, dar dacă așteptați o promovare din partea acestei persoane cu inițiala F, să știți că o veți avea, indiferent despre ce este vorba, indiferent cine este această persoană cu inițiala F, vine cu gânduri bune înspre voi, ceea ce este foarte important. Și toate aceste lucruri și toate aceste frământări care în acest moment vă cam dau bătăi de cap, să știți că vor trece și va veni în viața voastră vor veni lucruri pozitive și veți avea destul de multă abundență. N-ar fi nimic exclus aici, ca persoanele care sunteți singure în acest moment, poate să întâlniți această persoană cu inițiala F, poate că are inițiala F, poate că stă pe o stradă cu F, da? Deci inițiala F e destul de importantă pentru persoana respectivă.
și vă veți da seama de acest lucru, să știți că este persoana cu care urmează să vă căsătoriți sau să aveți o relație destul de stabilă. Da? Deci, doar gânduri bune și pozitive, vești frumoase. Bun, să trecem la varianta cu numărul 2 și anume lumânărica mov. Wow, cei de la lumânărica mov, nu știu ce ați făcut, ce ați pățit, dar se pare că aici atună și fulgeră și voi tunați și fulgerați, unii dintre voi, mai ales în iubire, pentru că văd că în această perioadă iubirea pentru voi e destul de afectată. Se întâmplă ceva care cumva vă dă destul de mult peste cap și chiar poate s-a întâmplat deja o ruptură sau urmează să se întâmple o ruptură. Atât de neagră este situația în privința iubirii. Nu știu ce ați făcut aici sau ce a făcut cealaltă persoană, dar este clar că este o situație care v-a zguduit din temelii, care v-a dat lumea peste cap și cumva nu mai vedeți nicio ieșire în acest moment din această nebuloasă, ca să zic așa. Dar să știți că ieșirea este și este peste 8 puncte, ceea ce înseamnă 8 zile sau 8 săptămâni, poate chiar 8 ore de când vedeți acest videoclip sau poate că într-o zi de 8. Ideea este că nu mai durează mult până când să vedeți și luminița de la capătul tunelului, chiar dacă acum, în acest moment, totul este negru în viața voastră și aveți impresia că toate necazurile se abat asupra voastră. Încercați momentan să nu povestiți la foarte multe persoane ceea ce vi se întâmplă, pentru că, într-adevăr, aveți și persoane care sunt de partea voastră și vă dau sfaturi și acele sfaturi sunt benefice pentru voi, dar aveți și persoane care abia așteaptă să afle că sunteți supărată ca să mai toarne gaz pe foc sau să mai pună paie pe foc, pentru ca supărarea voastră să fie din ce în ce mai mare, și povara să fie mai greu de dus. Veți simți așa la un moment dat ca și cum veți avea un munte în spinare de cărat și pe care nu-l mai puteți duce. Pe lângă asta mai văd aici că aveți o femeie lângă voi, o femeie care se dă drept pisicuță, dar de fapt numai pisicuță nu este, iar această persoană pot să spun că este de fapt autoarea tuturor trădărilor, tuturor problemelor din viața voastră. Voi ați avut atât de multă încredere în această persoană, iar acum această persoană v-a trădat destul de mult. Este acel gen de persoană care posibil să aibă ochii căprui, sau să aibă, nu știu dacă neapărat are ochii mai lunguie sau nu știu cum să-i numesc, ceva gen cum au chinezii, da? Sau așa se machează, ceva de acest gen, da? Are o astfel de formă la ochi, dar ideea este că este acel gen este femeie, deci aici nu e problema de bărbat, vorbim de femeie, dar care abia așteaptă să vă vadă îngenunchiate, abia așteaptă să vă vadă cu ochii în pământ și așa mai departe. Da? Deci nu este genul de persoană care să vă vrea binele. Chiar dacă voi aveți în permanență această persoană în cap și în inimă și vă gândiți la această persoană cu bunătate, vă gândiți la această, chiar poate chiar ați avut grijă de copiii acestei persoane la un moment dat, sau poate chiar de această persoană în momentul în care a avut anumite probleme, ați știut să-i dați un sfat, ați știut să o îndrumați și așa mai departe. Însă, ideea este că această persoană nu știe să vă răsplătească bunătatea. Vă veți da seama de această situație și vă veți da seama că această persoană este destul de toxică pentru voi, însă nu prea vă vine să credeți și momentan nu cred că veți înlătura această persoană din viața voastră, pentru că cumva veți considera că a greșit, dar nu se va mai repeta, sau în permanență căutați să găsiți scuze acestei persoane.
La un moment dat, bineînțeles, va apărea în viața voastră o persoană, sau poate că este o persoană cu inițiala H, dar care, sau nu neapărat cu inițiala H, poate să fie o persoană cu un statut un pic mai înalt decât voi, dar care vă va deschide ochii. Sau poate că voi apelați în următoarea perioadă la un terapeut care știe să vă sfătuiască, care vă ascultă problemele și mai apoi vă deschide cumva ochii în privința acestei persoane. Și abia atunci vă veți da seama că această persoană nu este benefică pentru voi, iar în acel moment, bineînțeles că veți înlătura persoana. Aveți inițiale de T, veți găsi cheia răspunsurilor la anumite întrebări pe care voi le aveți în acest moment. În momentul în care veți găsi cheia la acele întrebări, da? În momentul în care aveți răspunsul la întrebările respective, să știți că viața voastră va decurge mult mai lin decât în acest moment. De ce? Pentru că la voi trebuie să se încheie un ciclu în care ați, sau o karmă, sau cum vreți voi să o numiți, în care ați suferit foarte mult, iar acum trebuie să aveți acea viață liniștită. Să zicem, dacă ultimii ani au fost foarte grei pentru voi, acum vor urma niște ani mult mai ușori, mult mai drăguți, mult mai frumoși, cum vreți voi să-i numiți, da? Dar ideea este că toate aceste lucruri negative vor pleca din viața voastră. Să nu vă fie de mirare dacă anumite persoane dispar din viața voastră. Că e prieten, că e prietenă, că e mătușă, că e unchi, că e verișor. N-are importanță dacă are un grad de rudenie sau nu cu voi, dar aceste persoane care nu mai sunt benefice pentru voi se vor îndepărta de la sine. Să nu încercați să trageți de aceste persoane, pentru că nu este cazul. Dacă aceste persoane aleg să se îndepărteze, lăsați-i să se îndepărteze, pentru că înseamnă că atât a trebuit să facă parte din viața voastră și nimic mai mult. Pentru că vor apărea în viața voastră acele persoane care trebuie să facă parte din viața voastră și alături de care voi vă veți simți mult, mult mai bine. Aș putea să spun aici că vă veți simți ca și cum zburați, vă veți simți ușori. Aceste persoane știu să vă încurajeze, știu să fie alături de voi atunci când aveți greutăți. Aceste persoane știu să vă înconjoare cu foarte multă bucurie. Mai văd aici o persoană, dar nu știu nici dacă este de gen feminin sau masculin și de ce, pentru că văd, poate să fie și de una și de alta, e destul de neutră în acest moment. Ideea este că este genul de persoană care are o pălărie pe cap. Nu știu dacă neapărat e vorba de pălărie, că este pălărie, poate să fie pălărie, poate să fie bonetă, da? Dar are ceva pe cap, poate să fie bucătar, poate să fie doctor, poate să fie militar, poate să fie orice de această natură, indiferent despre ce persoană este vorba, să știți că această persoană vine la voi în perioada imediat următoare, pentru că văd că veți, sau poate că mergeți voi la această persoană, dar cred că mai degrabă vine această persoană la voi, vine în casa voastră și chiar veți sărbători faptul că această persoană vine în casa voastră. Pentru că văd că veți sărbători inclusiv această venire cu o persoană mai în vârstă, care poate să vă fie tată, socru și așa mai departe. Da? Și este o bucurie. Poate că voi n-ați mai văzut această persoană de foarte mult timp și acum, bineînțeles, dacă această persoană vine la voi, este o bucurie imensă pentru voi. Bineînțeles că după când poate vine în concediu, poate are câteva zile libere și vine. Bineînțeles că în momentul în care pleacă din nou e un pic de tristețe, dar faptul că a venit, faptul că v-ați putut bucura de anumite momente împreună, cumva vă veți lega de acele amintiri, de acele gânduri, de acele vorbe frumoase și parcă și despărțirea este din nou ușoară și bineînțeles că veți păstra legătura în continuare. Aici mai văd o persoană
care poate are niște probleme de sănătate și poate că sunteți îngrijorați pentru această persoană, însă ideea este aici că cred că este nevoie să schimbați un pic tratamentul, medicul, analize și așa mai departe, să le refaceți, pentru că ceea ce are această problemă se poate rezolva, dar cumva la un drum, adică în sensul că în altă parte de locul de domiciliu. Nu văd această rezolvare în acel loc. Și cumva parcă în acest moment se pasează vina de la unul la altul, dar în momentul în care schimbați, nu știu, v-am spus, medicul, faceți alte analize și așa mai departe, situația se rezolvă, chiar dacă acum aveți impresia că nu mai este nimic de făcut. Cam astea au fost informațiile și pentru voi, cei de la varianta numărul 2. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!